Salutare tuturor! Mă bucur să fiu din nou alături de voi. Mă numesc Narcisa, sunt moașă, sunt educator prenatal și sunt consultant în alăptare. Vă voi vorbi astăzi în calitate de consultant în alăptare despre atașarea corectă a bebelușului la sân, așa cum v-am promis în zilele trecute. Atașarea la sân a bebelușului e o problemă foarte, foarte serioasă în această treabă a alăptării și din acest motiv am decis să fac o sesiune pentru voi, dragi mămici sau viitoare mămici, despre atașare corectă. În practica aceasta a alăptării, primul pas de fapt al alăptării îl întâmpinăm în atașare și atunci foarte, foarte multe mămici au parte de această problemă, să spun, a atașării incorrecte. Ce se întâmplă? În principiu sunt două cazuri care au loc. Primul caz e atunci când bebelușul nostru nu prea se atașează deloc, adică părinții au impresia că bebe suge, că bebe la sân, dar de fapt bebelușul nostru stă cu gurița lipită de mamelon, de sfârc și de fapt nu se atașează aproape deloc. Este situația când părinții consideră că mamele n-au lapte și apelează, bineînțeles, la sticluță, la alimentația cu biberon. Asta se întâmplă de obicei chiar în primele ore de după naștere sau în prima zi, în primele 2 zile, pentru că părinții nu-și dau seama ce și nu știu ce e cu adevărat o atașare corectă și au impresia că dacă bebelușul stă doar acolo lipit cu gurița de sân, au impresia că s-au atașat. A doua situație care foarte, foarte frecventă e când bebelușul reușește să prindă din sân, dar din păcate prinde insuficient și apar acele răni pe sfârcuri, care sunt foarte, foarte dureroase, sunt foarte neplăcute și sunt, din păcate, foarte des întâlnite. Ce se întâmplă cu aceste răni pe sfârcuri și cu aceste ragate? Din păcate, din nefericire, mamele li se spune că aceste răni pe sfârcuri sunt normale să apară în primele zile ale alăptării. Li se spune că alăptarea doare, că e normal să simtă durere. Din acest fapt al durerii, foarte, foarte multe mame renunță la alăptare și foarte trist că se întâmplă lucrul acesta. Deci cumva totul pleacă de la această atașare care e deficitară. De asemenea, când nu e o atașare bună, bebelușul, pe lângă faptul că produce durere la nivelul mamelonului, la nivelul sfârcului, pe lângă această durere apare o secreție insuficientă de lapte. Deci mama nu are cum să producă suficient de lapte pentru că bebelușul ei nu se atașează corect la sân și nu stimulează cum trebuie sânul. Și atunci iarăși vine varianta suplimentului, vine varianta formulei, soluția este dată de cadrele medicale de biberon. Apelăm la biberon și presupunem că rezolvăm această problemă, dar nu este aceasta soluția. Ce se mai întâmplă când bebe nu e atașat de bine la sân? Pe lângă durere, pe lângă faptul că mama nu are o secreție suficientă de lapte, bebe se agită mult la sân, nu-i place, plânge. Părinții spun că bebelușului nu-i place sânul, nu se simte confortabil la sân, nu agrează sânul. Dar să știți că tot această problemă a atașării îl determină pe el să reacționeze în acest mod, să se agite și să plângă câteodată isteric și să reușim să-l liniștim cu greu. Sigur că soluția nu e în momentul când el se agită foarte tare, soluția nu e să continuăm să-l obligăm să se atașeze, din contră, trebuie să-l luăm, să încercăm să-l liniștim și apoi să încercăm o nouă atașare. De foarte multe ori primesc mesaje sau întrebări de genul: bebelușul meu are colici din cauza sânului, sau de ce are colici din cauza sânului, sau bebelușul meu foarte supărat la sân, bebelușul meu
refuză sânul. Să știți că majoritatea acestor răspunsuri le găsim în atașare. Din această cauză am decis să vă povestesc ce înseamnă cu adevărat o atașare bună și de ce este atât de esențială în primele momente ale alăptării. O să vă explic în câteva cuvinte despre atașare și cum trebuie să prindă bebelușul nostru. În primul și în primul rând trebuie să știți că bebelușul trebuie să prindă cât mai mult din areolă. Ăsta e primul lucru pe care trebuie să-l știți. Bebelușul vostru trebuie să ia cât mai mult din partea areolei. Deci nu e suficient dacă bebelușul prinde doar sfârcul. Bebelușii noștri sug din toată areola, din tot mamelonul. Deci asta înseamnă în primul rând o atașare bună, să prindă cât mai mult din mamelon. Observați de asemenea că buzele bebelușului nostru sunt răsfrânte. Ce înseamnă răsfrânte? Sunt trase în jos, sunt răsucite. Niciodată buza de jos nu trebuie să fie înăuntru. Întotdeauna trebuie să o vedem răsfrântă. Un al doilea lucru super important e că dacă bebe e atașat bine, bărbița e întotdeauna în sân, atinge sânul. Și încă un lucru super important e că năsucul e liber. Dacă bebelușul nostru e atașat bine, năsucul este liber. Aici aș vrea să vă arăt o diferență între un bebe care e atașat corect și un bebe care nu e atașat corect la sân. Ca în imaginea de aici, cele mai multe atașări au loc în primele zile. Ce se întâmplă? Bebelușii prind foarte superficial, mare parte din sfârc și foarte puțin din jurul areolei. Năsucul e împins în sân și e un motiv pentru care lor nu le place că nu pot să respire cum trebuie. Observați iarăși unghiul între buze. Unghiul între cele două buze e foarte mic față de o atașare bună când avem aproape o linie dreaptă între cele două buze. Un lucru greșit care duce la o atașare incorrectă e cum îl manipulăm pe bebe. Și observați că această imagine, bebelușul este ținut de cap. Și într-adevăr, există expresia ține-i bebelușului capul. Prinde-l de cap, ține-l de cap. Dar nu e corect să-l ținem de cap. Trebuie să-l ținem de ceafă, de gâtuleț și de ceafă și o parte din spate să-i o susținem cu palma noastră. În acest fel, el poate să prindă bine pentru că e cumva cu capul pe linie dreaptă, pe linia coloanei. Dacă noi îl ținem de cap, o să-i băgăm năsucul în sân, o să-i băgăm bărbița în piept și o să-i fie aproape imposibil să prindă sânul. Aceste minime cunoștințe despre atașare sunt super importante să le știe toți viitorii părinți sau toți părinții care au deja bebeluși. Pentru că, spre exemplu, tăticul poate să vadă când e o problemă cu atașarea, poate să ceară mămica sfatul tăticului, să spună, te rog îmi spui dacă buzița e răsfrântă, îmi spui dacă bărbița atinge sânul, pentru că nu întotdeauna mămica își dă seama de aceste detalii. Ok. Aici mai am încă o imagine pe care aș vrea să vă arăt, pentru că, sigur, întrebarea e cum facem acest lucru, cum facem ca să-l atașăm bine pe bebelușul nostru. E foarte important cum îl poziționăm. E super important cum îl poziționăm, cum îl aducem către sân. Și întotdeauna noi trebuie să aducem năsucul la nivelul sfârcului. Chiar dacă probabil firesc vi se pare să-l aduceți în momentul când îl atașați cu gurița la nivelul sfârcului. Dar dacă îl aducem doar cu gurița la nivelul sfârcului, avem foarte multe șanse să prindă doar din sfârc. Și atunci îl aducem pe bebe cu năsucul la nivelul sfârcului ca punctul de contact să fie bărbița. Vedeți punctul de contact în care ajunge bebe când încercăm să-i punem mamelonul în sân, e bărbița și în acest fel observați că obținem o atașare asimetrică. Deci bebelușul nostru nu e atașat perfect pe areolă, nu prinde din toate areola exact
la fel din fiecare părți și vrem să prindă cât mai mult din partea de jos a areolei. Deci încă un lucru super important când vrem să ne asigurăm că bebelușul e atașat bine, trebuie să verificăm că acolo unde e buza de jos se vede foarte puțin din piele și el prinde cât mai mult din areolă, pentru că mișcările prin care el suge, mișcările prin care el extrage lăpticul, le face cu limbuța și atunci el trebuie să preseze aici la baza mamelonului, la canalele de lapte și să extragă în acest mod lăpticul din sân. Dacă toate femeile, dacă toate mămicile ar avea parte de acest ajutor specializat în atașare, probabil că mai mult de 50-60% dintre problemele legate de alăptare ar putea fi evitate doar printr-o atașare bună la începutul alăptării. Cunosc și știu mămici care, chiar dacă le doare și au răni atât de mari pe sfârcuri, continuă zile, săptămâni în șir cu aceste dureri pe sfârcuri și să știți că e inuman să alăptezi cu niște dureri din alea groaznice și să simți de fiecare dată că alăptarea copilului tău e o corvoadă. Sau sunt mămici care, bineînțeles, la sfatul pe care îl primesc că alăptarea trebuie să doară, ajung la concluzia și se consideră niște mame care nu sunt bune, că nu rezistă cu această durere și ele nu sunt în stare să alăpteze și atunci renunță la alăptare. Din acest motiv e extraordinar de important în cazul în care simțiți durere, în cazul în care simțiți usturime la nivelul mamelonului, să cereți ajutor. Sunt consultanți în alăptare în România și din fericire suntem din ce în ce mai mulți și asta e o bucurie pentru toate mamele, pentru că avem nevoie, toate mamele au nevoie de mai mult sau mai puțin de ajutor specializat în alăptare și atunci trebuie să ne bucurăm că suntem din ce în ce mai mulți consultanți și puteți să primiți ajutor de specialitate. Acum, ce mai poate provoca această durere în afară de o atașare incorrectă? Această durere mai poate fi provocată de un fren lingual scurt, un fren restrictiv, adică ața de sub limbă, avem o ață acolo sub limbă care ține limbuța, ne ține și nouă limba și copiilor limbuța și uneori e atât de micuță și restrictivă încât nu permite bebelușului să scoată suficient limba afară și atunci sigur că atașarea nu are cum să se efectueze corect. De aceea, în momentul când adică vedem că orice am face, nu reușim să atașăm pe bebe corect, trebuie evaluat și din punct de vedere al frenului restrictiv și în cazul în care există acest fren restrictiv, e bine să fie secționat. E o procedură foarte simplă și foarte, foarte rapidă și se poate rezolva această problemă a atașării dacă se secționează acest fren. De asemenea, mai sunt cazuri rare în care bebelușii, în care mămicile simt durere la sân și n-au legătură cu această atașare. Este vorba de vasospasm, în momentul în care sfârcul și mamelonul nu se irigă foarte bine, nu ajunge suficient sânge în zona respectivă, există o durere foarte ascuțită, nu-i provocată de atașare. Mai există vasoconstricția mamară, în care iarăși doare foarte tare sânul când se contractă foarte mult în mușchii pectorali. Mai există anumite infecții, anumite dermatite. Există infecția cu candida, destul de comună, care așa aceasta determină anumite dureri la nivelul sfârcului, dar să știți că sunt cazuri destul de rare. Cea mai comună și cea mai comună cauză a durerii pe mamelon o reprezintă atașarea incorrectă și apariția rănilor pe sfârcuri denumite medical ragade. Ce facem dacă apar aceste ragade pe mamelon?
din păcate, iarăși vă spun din păcate, pentru că aceste sfaturi sunt foarte desprimite de mămici, le se spune să iau o pauză. Mamele sunt sfătuite să iau o pauză la alăptare pentru a se reface țesutul, țesutul dat pe sfârc, pe mamelon. Acesta nu e o soluție. Deci în momentul când apar rănile, aceste răni pe sfârcuri, să luăm o pauză de la alăptat și bebelușul să fie alimentat cu biberonul, nu e deloc o soluție bună. Pentru că, în primul rând, ok, iei pauza, pui anumite creme pe mamelon, se vindecă mamelonul poate într-o zi, două. În momentul când îl atașezi din nou pe bebe la sân și îl atașezi în continuare incorect, aceste răni iarăși apar. Deci intri într-un cerc ăsta vicios din care nu ieși și nu rezolvi absolut nimic. Deci soluția să lăsăm sânii să ia o pauză nu e una eficientă. În primul rând trebuie să corectăm atașarea, deci facem orice în așa fel încât să-l atașăm bine. Cum să facem acest lucru? Pe lângă criteriile, v-am spus, indicatorii pe care noi îi urmărim ca bebe să atașeze bine, ce puteți face voi? Să încercați să-l atașați pe bebe cât mai bine. E foarte important cum vă susțineți sânul. În primul rând trebuie să vă susțineți greutatea sânului și să încercați să prindeți sânul în felul acesta, să-i susțineți și greutatea cu degetele departe de areolă. Deci nu îi oferim sânul niciodată în acest fel. Și sigur că asta e cea mai frecventă greșeală. Mămicile oferă sânul bebelușilor în acest mod, prin foarte aproape de areolă și încearcă să-i ofere sfârcul, în primul rând, bebelușului. Și atunci, dacă noi am prins mamelonul în acest mod și am acoperit areola, sigur că noi nu-i dăm voie bebelușului, îl obligăm cumva să prindă doar sfârcul. Sau mai există această tehnică care nu-i deloc bună și eficientă pentru atașare și duce la o atașare incorrectă, să susținem și să oferim mamelonul bebelușului în acest fel. Exact același lucru facem, acoperim areola și nu facem decât să-i oferim bebelușului doar sfârcul, să apară durerea, să apară rănile pe sfârc, uneori să se gereze sfârcul. Și atunci, ce putem face e să prindem sânul de la bază cât mai de departe, deci nu ținem niciodată sânul aproape de mamelon, îl susținem de la bază, iar aceste două degete, degetul mare și arătător, îl poziționăm în așa fel încât să fie chiar undeva la limita areolei și facem o anumită pliere sau îl facem tip sandwich. Am văzut că mi-a scris acolo cineva în comentariu că ține minte de această tehnică a sandwich-ului, dar în momentul când, așa se și numește, în momentul când îl pliem și îl aducem în exterior, cu grijă foarte mare să nu acoperim areola, facem areola mică și oferim bebelușului foarte mult din areolă, cât mai mult din areolă. Dacă facem această pliere și dacă pe bebeluș îl aducem întotdeauna cu nasul la nivelul sfârcului și nu cu gurița la nivelul sfârcului, dacă îl ținem corect, așa cum v-am spus mai devreme, adică ce înseamnă să-l ținem corect? Să-i susținem ceafa și gâtulețul, da? Nu-i susținem niciodată spate, nu-i susținem niciodată ceafa, nu-l susținem niciodată de ceafă, ci îl ținem de cap, îl ținem totdeauna de ceafă, atunci e foarte probabil să reușiți această atașare corectă. Sigur, mai apare iarăși, sunt foarte multe întrebări legate de mamelonul scurt sau de mamelonul umbilicat. Mamelonul ăsta umbilicat e atât de frecvent pe buzele oamenilor, dar e atât de rar întâlnit în realitate, nici măcar nu vă puteți imagina. Deci mamelonul cu adevărat umbilicat sunt doar cazuri extraordinar de rare. Nu mai vorbesc despre faptul că sunt câteodată mameloane scurte, doar scurte, și deja se diagnostichează cumva se pune stigma, avem mamelon umbilicat. Și mamelon umbilicat înseamnă că în locul sfârcului nu avem, aici în zona sfârcului, sfârcul e băgat absolut de tot înăuntru și e o gaură, e o depresiune foarte serioasă și acest sfârc nu iese niciodată în afară. Nici orice am face, orice exerciții am face, orice am face, nu iese în afară. De cele mai multe ori când se spune că avem sfârc umbilicat, e doar un mamelon care e băgat ușor înăuntru, dar la stimulare, în momentul când stimulăm sau facem anumite tipuri de exerciții,
mamelonul reușește să iasă afară. Sau nu mai vorbesc, v-am spus, de mameloanele scurte. De exemplu, în mod normal, dacă în practica medicală, o mamă care ar avea un sfârc de genul ăsta, îi s-ar spune că are sfârc umbilicat. Și nu e nici poveste de așa ceva. E vorba de un sfârc cât se poate de normal. De ce se întâmplă lucrul ăsta? Pentru că oamenii își imaginează că sfârcul trebuie să fie ca și mărimea biberonului. Și este foarte fals. Deci nu trebuie să fie un sfârc. Din contră, să știți că în momentul când avem parte de un sfârc mare, atunci sunt mai mari probleme în atașare decât atunci când avem un sfârc mic. Cazurile de atașare sunt mult mai îngreunate în momentul când avem parte de un sfârc nelacărnos, mare. Deci e de preferat să fie un sfârc mai micuț ca atașarea să fie mai bună. Chiar dacă e sfârcul umbilicat, chiar dacă sfârcul e mai mic, după cum v-am spus mai devreme, vă repet, bebelușul nostru prinde din areolă, nu prinde sfârcul. Dacă prinde sfârcul, vă face rană, îi scapă, se enervează, sunt plânge, nu produceți lapte și așa mai departe. Deci chiar dacă aveți un sfârc scurt sau e băgat înăuntru, e umbilicat, dacă voi faceți această pliere și dacă areola e suplă, atașarea ar trebui să vă iasă. Încă o problemă care apare foarte des legată de această atașare o reprezintă angorjarea. În cazurile acelea când sânii se întăresc foarte, foarte tare și se demațiază, iar zona aceasta de pe areolă se întinde și atât de în tensiune, încât bebelușilor noștri le e imposibil să prindă. De ce? Pentru că dacă pielea e atât de tare din cauza sânului angorjat, nu are cum să prindă porțiunea asta moale, care ar trebui să fie moale a areolei. În aceste situații ar trebui mulți manual înmuiat areola și încercat să-l atașăm pe bebe. Deci dacă pielea e în tensiune și avem un mamelon edemațiat dur, bebelușul chiar nu poate, nu are cum să prindă, numai după ce reușim să înmuiem această areolă prin masaj, prin mulți manual, prin comprese calde. Ok, o să încerc acum să vă răspund că am câteva întrebări deja primite. Aștept în continuare întrebările voastre. Mi le-am notat aici undeva și o să le citesc. Bun. Hai să vedem. Am aici o întrebare care sună așa. Pentru că bebele stătea atașat la sân mai mult de câteva minute, mi s-a recomandat să alăptez cu protecții de silicon. Cred că îi favorizează apariția colicilor și aș vrea să le elimin. Cum aș putea să le scot? Este o poziție în care se poate atașa mai ușor și să accepte sânul? Ar ajuta corectoarele de mameloane cum sunt cele de la Medela? Bun, da. Interesantă, foarte interesantă întrebare. În primul rând, cum începe această întrebare? Pentru că bebe nu stătea atașat la sân mai mult de câteva minute, mi s-a recomandat să alăptez cu protecții de silicon. Deci, în primul rând, îmi dau seama că bebe nu se atașa cum trebuie dacă el, cel mai probabil nu se atașa cum trebuie dacă el stătea doar câteva minute la sân. Probabil că se frustra, prindea, probabil că îi scăpa sânul sau nu îl prindea cum trebuie, nu îi venea lapte suficient dacă nu era atașat bine și sigur că bebelușul lăsa sânul. Era firesc, e firească reacția lui. Dacă nu-i vine lapte și dacă nu prinde cum trebuie, atunci îl lasă sânul. Ori lasă sânul, ori se enervează foarte tare, ori adorme. Aceste lucruri le fac toți bebelușii la sân, să știți. Nu sunt niciunii mai special ca alții. Deci când bebelușilor nu le convine ceva la sân, ori îl lasă sânul, ori se frustrează, plâng, se agită foarte tare, ori dacă nu sunt atât de infometați, adorm la sân și suzetează. Și părinții spun, bebelușul meu e foarte leneș, uite, îl pun la sân, stă de câteva ori, suge de câteva ori și adorme. Și de fapt putem deduce și la o analiză foarte atentă, foarte ușoară, ne putem da seama că bebelușul de fapt nu e atașat bine la sân. Și dacă nu e suficient de infometat și de să fie dornic să mănânce, atunci bineînțeles că suzetează sau adorme. Deci, în primul rând, ar fi fost minunat dacă s-ar fi atașat acolo, s-ar fi corectat atașarea. Protecțiile de silicon, după părerea mea, fac câteodată mai mult rău decât bine. Pentru că niște protecții de silicon, o să vă arăt și cum arată aceste protecții și cum se folosesc. Aceste protecții de silicon
nu sunt un bun tratament și nu sunt o bună soluție nici pentru răni și nici pentru rănile apărute pe sfârc, pe mamelon și nici pentru durerea în mamelon. Câteodată, de foarte multe ori, sunt mame care în momentul când sunt sfătuite să pună aceste protecții pe sfârc, își dau seama că au dureri și mai mari în momentul în care le folosesc. Deci gândiți-vă că aceste mameloane de silicon nu dau voie bebelușului să prindă cât mai mult din areolă, pentru că în majoritatea cazurilor, pentru că prind foarte mult din această proeminență de silicon și atunci sigur că n-au cum să mai prindă partea areolei, ceea ce ne și dorim, că am spus că vrem să prindă cât mai mult din areolă. Acum, încă o întrebare, tot în cadrul aceleași întrebări, e că crede că, din păcate nu pot să văd de cine mi-a trimis întrebarea, spune că aceste mameloane de silicon crede că favorizează apariția colicilor și ar vrea să le elimine. Sincer, cred că nu are legătură colicii cu aceste mameloane de silicon. Cred că aceste mameloane de silicon de asemenea îl supără foarte tare pe bebeluș, pentru că nu poate să prindă cum trebuie și sunt convinsă că nu-i vine suficient lapte pe cum și-ar dori dacă ar prinde corect și dacă ar prinde fără mamelon. Cum ai putea să le scoți? Cum ați putea să le scoateți? Ar fi bine dacă în momentul în care bebe, bineînțeles, e liniștit, și o soluție ar fi să-l punem pe bebe la sân mai des, să nu lăsăm să treacă 3-4 ore și să devină înfometat, pentru că sigur că atunci nu o să aibă deloc răbdare să prindă mamelonul fără sân. Trebuie să folosești această tehnică de care ți-am spus, cu plierea sânului, să fii sigură că produci suficient lapte și bebelușul să fie într-o pasă bună, să zic, într-o dispoziție bună, să nu fie foarte înfumetat. Și orice femeie poate să renunțe și la aceste mameloane de silicon. Sigur că depinde și distanța în care le-ai alăptat pe bebe cu mameloane de silicon. Că dacă le-ai alăptat 6 luni, sigur, cu mameloane de silicon, probabil că e un pic mai dificil să renunți, dar nu e imposibil. Ok. Hai să vedem ce întrebare mai am aici. La fel, mă întreabă dacă ar ajuta corectoarele de mamelon, cum sunt cele de la Medela. Acele corectoare de mamelon, sincer, personal, nu prea le recomand, decât iarăși în situații excepționale, pentru că am văzut atât de multe mămici traumatizate de aceste corectoare de mamelon, încât consider că prima dată trebuie să epuizăm toate resursele tehnice de atașare corectă și abia apoi, dacă vedem că nici cum nu reușim, putem recurge la corectoarele de silicon. Depinde. Aceste corectoare trebuie folosite chiar în anumite situații speciale, când sfârcul este cu adevărat ombilicat. Atenție, nu când sfârcul este micuț. Amalia mă întreabă îmi spune că în urmă cu 3 ani a dat naștere primului bebeluș. La 2 luni după naștere, la unul dintre sâni a făcut un absces mamar care a trebuit să facă intervenție. Sunt însărcinată cu bebe 2. Felicitări, Amalia. Am 17 săptămâni. Întrebarea mea este ce ar trebui să fac sau cum să mă pregătesc. Îmi doresc că nu de mult să alăptez. Mă bucur că îți dorești foarte mult să alăptezi, Amalia. Îmi pare rău că ai trecut prin experiența abscesului mamar și abscesul mamar e o condiție destul de rar întâlnită în acest domeniu al alăptării. Nu înseamnă că dacă ai trecut toată prin acest absces mamar, o să treci și în această a doua experiență a alăptării. Cel mai mult să te pregătești pentru alăptare prin informații. Informații bune, corecte, educație pe această parte, pentru că sânii se pregătesc singuri. Noi nu trebuie să facem nimic deosebit ca să pregătim sânii în perioada sarcinii pentru alăptare. Organismul nostru știe exact ce are de făcut. Deci nu e niciun fel de... Nu există soluții de genul să-ți frești mameloanele cu un prosop dur sau am auzit chiar, din păcate, sugestii să-ți freci mameloanele cu anumite periuțe ca să scoți sfârcul în afară. Acestea sunt niște practici rudimentare și pot face chiar mult rău. Adică să-ți lezezi țesutul și să
sângerezi și chiar câteodată să provoci anumite contracții, pentru că stimularea mamelonului în timpul sarcinii poate să determine anumite contracții uterine. Și atunci, cum poți să te pregătești? Să citești, să te duci, să te informezi cât mai mult legate de alăptare, să fii convinsă că ai parte de o atașare bună, pentru că și cazurile de infecție, de mastită, vin de obicei tot de la o atașare bună. De ce? Pentru că de la o atașare incorrectă. De ce? Pentru că dacă apare o atașare incorrectă, apar acele răni pe sfârcuri, apar fisurile, rănile sângerânde pe sfârc și reprezintă o cale de intrare a bacteriilor și se infectează în acest mod sânul. Și uite cum de la o banală ragadă putem ajunge la mastite și putem ajunge chiar la acces mamar. Deci, Amalia, te sfătuiesc cu mare drag să te asiguri că ai parte de o atașare bună. Pentru că dacă ai parte de o atașare bună, atunci, evitând rănile acelea pe sfârcuri, sigur că eviți și aceste infecții, aceste suprainfecții. Accesul mamar e o infecție foarte serioasă care apare după o mastită netratată corespunzător. Ok. Mai vedem că am primit aici multe întrebări. Alexandra Chira mă întreabă cum poate trata o dermatită atopică perimamelonară. Este tot un fel de ragadă? Dacă da, înseamnă că nu se atașează încă corect. Nu, Alexandra, dermatita e de diferență, nu e același lucru. O dermatită atopică sau de contact nu e același lucru cu o ragadă. Trebuie văzut exact ce fel de dermatită ai. Ar trebui probabil să vorbești cu un medic dermatolog și să fie tratată cu anumite medicamente bazate pe hidrocortizon, pe corticosteroizi. Dar aceste lucruri trebuie discutate cu un medic dermatolog. Dermatitele nu apar de la ragade. Dacă e dermatită de contact, e în cazul în care tu ai intrat în contact cu o anumită substanță, sau dacă ai o dermatită atopică, se presupune că e și o predispoziție genetică, dar în primul rând trebuie să te convingi că e o dermatită, adică să fii sigur că e dermatită și nu e vorba de o ragadă. Asta n-am cum să-mi dau seama, doar dacă aș putea să văd exact mamelonul și tehnica atașării. Ok. Bun. Hai să... Am mai primit încă... Da. Am mai primit o întrebare ieri de la Ana Maria despre sport și despre alăptare. Și mă întreba dacă este adevărat că dacă începem să facem sport sau să slăbim, pierdem laptele. Sigur că chiar dacă nu are legătură cu subiectul meu de astăzi, cu atașarea, o să răspund sigur cu mare drag și Anei Maria. Ana Maria, mă bucur întrebarea ta legată de activitatea fizică, pentru că orice fel de activitate fizică e foarte benefică pentru sănătate. Te îndrum să faci activități fizice, chiar dacă alăptezi, nu interferă cu alăptarea. Studiile demonstrează că nu are niciun fel de efect asupra alăptării, deci nu-ți pierzi lăpticul, nu se întâmplă nimic și nici măcar dacă pierzi în greutate nu se întâmplă acest lucru. Doar că ar fi bine dacă ții o dietă hipocalorică pentru slăbit, pentru pierderea în greutate, ar fi bine să fie una suavă, delicată pentru sănătatea ta. Asta nu că ar avea legătură cu alăptarea, pur și simplu că așa e bine să slăbești într-un mod sănătos și să nu fie o dietă drastică. Bun, o să încerc aici că, bineînțeles că am primit, bun. Hai să vedem, să le iau pe rând. Crina Dodea îmi spune că alăptează cu drag exact în momentul acesta, 10 luni și continuăm. Îți mulțumim încă o dată, Crina, mă bucur foarte mult că în continuare alăptezi, îți doresc să ai parte de o alăptare cât mai frumoasă în continuare. Bun. Hai să vedem. Roxana îmi spune că oferă-i sânul ca pe un sandwich. E lucrul pe care o să-l țin minte toată viața. E unul dintre cele mai bune sfaturi primite. Culmea, nu în maternitate, cum ar fi fost normal. Felicitări pentru ceea ce faceți. Mulțumesc mult, Roxana, și mă bucur că ai avut parte de o experiență frumoasă a alăptării și de o tehnică bună în alăptare.
Bun. Alexandra Chira mă întreabă dacă sânul este mai mare, e normal să susținem? Dacă bebe scapă sânul, e greșită atașarea sau e din cauza că e sânul mai greu? Da, Alexandra, cu atât mai mult trebuie susținut sânul dacă este de mărime mai mare, cum am spus un pic mai devreme, deci obligatoriu, dacă ai sânul mai mare, trebuie să-i susții greutatea. Că m-ai întrebat cu greutatea și cu susținutul sânului, încă o greșeală foarte frecventă a mămicilor din lipsă de informare, e că în momentul când îl atașează pe bebe la sân, ele merg, se deplasează cumva cu sânul către bebeluș. Și în momentul în care dau drumul la sân și nu mai susțin, bineînțeles că bebelușul scapă sânul. Și atunci e super, super, super important, Alexandra, în momentul când îl atașezi pe bebe, lasă-ți sânul să stea în poziția lui firească, deci nu îi modifica poziția. Atât e important să faci, să-i susții greutatea, dar nu-l modifica, nu-l duce pe sânul tău după bebe, nici în stânga, nici în dreapta, nici mai sus, nici mai jos, ci îl lași la nivelul la care el stă în mod firesc și îi susții ușor greutatea în partea de jos. Dacă faci plierea corectă și bebelușul i-a dus la nivelul sânului, atunci n-ar trebui să-l scape și n-ar trebui să întâmpini dificultăți. Dacă scapă sânul din gură, e foarte probabil să fie atașarea să nu fie bună, sigur, pentru că dacă prinde superficial, sigur că scapă din guriță, sau e foarte posibil să fie o atașare bună, dar tu cum am spus, în loc să ții sânul la nivel, să lași sânul la nivelul în care el trebuie să stea, tu să duci sânul după bebeluș. Și în momentul în care nu mai susții sânul în poziția în care era și miști puțin poziția, atunci sigur că bebelușul scapă sânul din guriță. Bun. Cristina Marinela mă întreabă, adică îmi spune că a alăptat 2 ani și 4 luni. Felicitări din suflet, Cristina, mă bucur că ai alăptat atât și îți doresc să alăptezi în continuare. Și îmi spune că are probleme cu dințișorii și s-au măcinat cei din față. Suzetă nu i-am dat, alăptatul prelungit ar fi cauza. Da, e o problemă și adică o problemă nereală, pentru că, sigur, din nou, mămicile sunt sfătuite că această alăptare prelungită ar duce la demineralizarea dințișorilor. Chiar recent, chiar săptămâna trecută, cred că am primit un mesaj de la o mămică săracă foarte speriată că bebelușul are 8-9 luni și i s-a recomandat de către stomatolog să renunțe la alăptare pentru că acesta conduce la demineralizarea dințișorilor. Cristina, să știi că studiile spun exact contrariu. Studiile arată că o alăptare prelungită ajută la sănătatea orală a bebelușilor și nu numai pe perioada alăptării și perioada când bebelușii sunt alăptați și când sunt copii, ci această alăptare prelungită ne ajută să avem o sănătate orală și niște dinți puternici pe toată perioada vieții. Interesant, așa? Deci nu există studii care să arate că o alăptare prelungită provoacă aceste probleme la dințișor. Deci îți recomand din suflet să continui alăptarea atâta timp cât tu și bebelușul vă doriți. Valentina mă întreabă cum poate crește producția de lapte pentru că are senzația că după ce golește ambii sâni ar mai vrea lăptic, dar nu mai este în sân. Valentina, aici sunt multe aspecte care trebuie luate în considerare. În primul rând, e vorba de atașare. Da, dacă atașarea nu e bună, să știi că și producția de lapte poate fi scăzută. Deci, în primul rând, trebuie să te convingi că ai parte de o atașare bună și că bebe prinde suficient de bine areola și mamelonul și în felul acesta producția de lapte e una corespunzătoare. În al doilea rând ai putea să faci compresii pe sân. Compresiile pe sân ajută foarte mult să stimulăm bebelușii să sugă activ și să sugă cât mai mult dintr-un sân. În cazul în care ei da să pape din ambii sâni, poți să reiei ciclu, pune la celălalt sân încă o dată.
nu să fie groază că faci acest lucru, pentru că tocmai astfel îți crești secreția de lapte. Deci, în primul rând, Valentina, trebuie excluse aceste două cauze, pentru că situațiile în care avem o secreție insuficientă de lapte, care nu e dependentă de atașare, sau de pauzele între alăptări, sunt foarte rare. Deci majoritatea mămicilor pot avea lapte suficient dacă aceste condiții sunt îndeplinite. Bun. Și legat de faptul că după ce golește ambii sâni, tu îmi spui că ar mai vrea lăptic, dar nu mai este în sân. Sigur, nu înseamnă că nu mai e deloc, Valentina, lapte în sân, pentru că laptele în sân practic nu se termină niciodată. Sânii noștri nu stochează lapte continuu și s-a terminat, s-a golit sânul și nu mai avem lapte în sân. Din contră, pe parcurs, ce suge bebelușul? Cât timp tot suge, tot producem lapte în sân și atunci, în momentul în care tu îl pui la celălalt sân, începe încă un val de producție de lapte. Odată ce bebelușul suge, începem să producem din nou lăptic. Bun. Luci îmi spune că în maternitate, eu am început în maternitate să-i dau piept cu protecții de silicon la recomandarea celor din maternitate. Acasă nu s-a mai hrănit corespunzător, se deshidrata și din cauza asta am început să-i dau cu biberon. Cum aș putea să revin la sân fără vreo protecție? Da, Luci, tocmai ăsta e unul dintre marile dezavantaje ale acestor protecții de silicon, ale acestor mameloane de silicon, că bebelușul nu prinde cum trebuie, nu se atașează corect, nu se alimentează suficient, scade drastic lactația și ajungem la aceste probleme de acest gen, cum ai spus că ai avut și tu, chiar la deshidratare. Trebuie să-ți crești producția, dacă în continuare lăptesc mameloane de silicon, trebuie să-ți crești producția de lapte. Cel mai ușor ar fi dacă bebe nu se atașează cum trebuie, cu ajutorul unei pompe de mulți sau un manual, dar probabil că ți-ar fi mai comod o pompă de mulți, și să încerci să-l alăptezi de fiecare dată, să-l atașezi fără mamelon de silicon, să-i dai, dacă nu vrea, atunci să-l pui câteva secunde, un minut cu mamelon de silicon, să încerci să-l detașezi mamelon de silicon și să-l pui imediat fără mameloane de silicon. La problema pe care mi-o descrii tu, ar trebui mult mai multe soluții și analizat așa de aproape problema voastră. Bun. Mihaela mă întreabă dacă alternăm alăptarea de la un sân la celălalt sau alăptăm de la un singur sân la o masă. Da? E o întrebare foarte, foarte frecventă, Mihaela, acest gen de întrebare, pentru că ori se recomandă ca bebelușul să sugă 15 minute la un sân, 15 minute la celălalt, ceea ce nu e corect deloc, să ne uităm la ceas, niciodată nu ne uităm la ceas când alăptăm, sau li se recomandă să alăpteze doar dintr-un singur, obligatoriu dintr-un singur sân la fiecare alăptare. Niciuna dintre aceste variante nu e bună, nu e cea corectă. Deci, exclus să le alăptăm după ceas și exclus să le alăptăm un pic la un sân, un pic la celălalt și la fel să le alăptăm doar dintr-un singur sân. Cea mai bună variantă e ca să lăsăm pe bebe să sugă cât mai mult dintr-un sân și cum ne asigurăm că suge cât mai mult dintr-un sân, făcând compresii la nivelul sânului. În momentul când îl punem prima dată la sân și sânii sunt plini, să zic așa. Lăpticul vine cu flux bun, lăpticul vine cu flux mare din sân și atunci bebe e interesat, trage, suge, activ, l-auzim că înghite, foarte bine. Pe măsură ce se tot diminuează fluxul de lapte din sân, nu înseamnă că se termină, înseamnă că pur și simplu se diminuează. Nu mai vine cu aceeași jet, cu aceeași presiune lăpticul, bebelușii noștri încep să mai adoarmă, să mai suzeteze. Și atunci ce trebuie să facem este să facem compresii. Compresii înseamnă că pur și simplu comprimăm sânul, ori exact în aceeași poziție în care îl susținem, strângem tot sânul până când bebelușul nostru se activează și începe să sugă. Asta înseamnă că în momentul când facem compresie, bebelușul primește o cantitate de lapte cu ajutorul compresiei în guriță și atunci se activează și începe să sugă. Și în momentul în care a început să se activeze, relaxăm sânul, nu mai facem compresie. Și atunci, când facem aceste compresii și
vedem că bebele nu mai reacționează, adică nu mai se activează și nu mai înghite, putem să-l mutăm la celălalt sân. În cazul în care bebelușul nostru mănâncă doar dintr-un sân, în cazul în care Mihaela, bebelușul tău, mănâncă doar dintr-un singur sân și lasă sânul, a mâncat bine din sân, a mâncat activ, ai făcut compresii și a lăsat sânul, nu e obligatoriu să-l pui și la celălalt sân. Da? Dar în cazul în care faci compresii și el vezi că mai vrea, îi mai trebuie, nu s-a săturat, îl pui la celălalt sân. Și sigur, la celălalt sân procedezi la fel. La început va mânca foarte bine, va mânca, pentru că vine flux foarte mare din sân, va mânca foarte activ. Pe măsură ce se diminuează acest flux de lapte, începi să faci compresii. Compresiile sunt super importante. Inclusiv la ragade, să știți că ajută foarte mult compresiile, pentru că diminuează din durere. În momentul când facem compresie, aducem lapte în gurița bebelușului și diminuează chiar din durere. Laura, hai să vedem ce mă întreabă Laura. La început, când vine doar colostru, care este în cantități destule, cazul în care copilul are o greutate mai mică la naștere, sub 3 kg, putem considera suficientă alăptarea și, din nou, cât atenție trebuie să acordăm cântăririi după alăptare. Da. Bun, păi Laura, aceeași problemă e și cu colostru, pentru că această cantitate de colostru nu se produce suficient pentru că nu avem parte de o atașare bună. Dacă bebelușii noștri ar fi atașați foarte bine la sân, atunci bebelușul ar stimula bine sânul și producția de lapte ar începe să fie corespunzătoare, inclusiv colostru. Și să știți că dacă bebelușii se atașează bine și sug la cerere, se poate produce colostru suficient cantitativ cât să-l sature pe bebeluș, chiar dacă are sub 3 kg. Deci e un mit și un neadevăr faptul că în primele zile de alăptare nu avem suficient lapte, adică colostru e doar colostru. Colostru e puțin și nu avem și atunci apelăm la biberon. E o practică foarte greșită și cu efecte foarte neplăcute asupra alăptării și asupra bebelușilor și asupra sănătății bebelușilor. Și atunci, iarăși, trebuie să te asiguri, Laura, că bebelușul se atașează bine. Dacă nu reușești să le atașezi bine, cere ajutor specializat. Treaba cu cântăritul după alăptare sau proba suctului, cum e denumită, sau proba cuntarului, o să și explic un pic ce înseamnă această proba suctului ca să înțeleagă toată lumea. Înseamnă că în momentul când vrem să-l punem pe bebeluș la sân, îl punem pe cântar, așa îmbrăcat, în hăinuțe, notăm greutatea care o are, îl punem la sân, îl alăptăm și după ce am alăptat, o să îl cântărim și vedem exact diferența de cântar. Nu e o practică tocmai eficientă, pentru că sunt diferențe de cântar. În al doilea rând, în primele zile de alăptare sau în primele ore de alăptare, bebelușii noștri poate sug 4-5 ml de lapte. Acolo nu o să apară niciodată pe cântar, pentru că, spre exemplu, majoritatea cântarelor, limita de detecție o au de la 10 grame, ceea ce înseamnă să sugă 10 mg. Deci e foarte posibil tu să spui bebelușul la sân să sugă 7-8 ml de lăptic și cântarul să nu depisteze acest lucru. Deci observăm cum suge bebelușul, observăm cum se atașează și este suficient decât să facem această probă a cântarului. Deci nu o recomand deloc această probă a cântarului. Bun. Bine. Cum poți să eviți să nu faci furia laptelui? Amalia mă întreabă. Furia laptelui o eviți în primul rând, Amalia, dacă îl atașezi bine pe bebe și dacă îl alăptezi la cerere. Și sigur, această furie laptelui mai apare și din cauza foarte multor lichide care le primește mama, de obicei perfuzabile în timpul nașterii și după, și se creează acel edem la nivelul sânilor. Deci, ca să eviți această furie a laptelui, trebuie să-l alăptezi pe bebe, să-l atașezi corect, să eviți biberonul, suplimentarea nejustificată cu lapte praf și alăptarea la cerere. Bun. Andreea, te salut, Andreea. Mă întreabă dacă poate scădea producția din cauza unei atașări incorrecte sau unei alternări haotice a sânilor la mese.
Andreea, draga mea, da, scăderea producției de lapte se poate datora unei atașări incorrecte. Alternarea haotică a sânilor la mese, probabil, adică dacă îl pui 10-15 minute la un sân și 10-15 minute la celălalt după ceas, sigur că poate și asta să fie un motiv pentru scăderea producției de lapte, dar atașarea incorrectă la sân, da, clar determină scăderea cantității de lapte. Ok. Hai să vedem. Maria Chira, bebe diversificat de 2 luni și mâine avem nevoie de, hai să vedem, din păcate. Bun, acum, bebe diversificat de 2 luni și mâine nevoia de completare, mai am nevoie de completare de lapte praf, de special laptare din sân. Cum pot exclude laptele praf de tot? Maria, nu știu, în primul rând, de cât timp faci această completare cu lapte praf? Cum a survenit? De ce simți nevoia de completare? Nu a fost alăptat exclusiv. Până la urmă, cumva e foarte simplu. În momentul când îl pui la sân, în momentul când îți cere din nou sân, îl pui iarăși la sân. Continui să-l ții la sân și în felul ăsta îți crești producția de lapte. Nu-mi dau seama exact de ce și de când ai început să introduci această completare la sân. Completare cu lapte praf. Elisa mă întreabă că alăptează un băiețel, dar nu pot să văd din păcate și cred că o să trebuiască să las celelalte întrebări pentru că mi se tot blochează, nu știu, din anumită cauză telefonă, să încerc să mai răspund la Elisei. Alăptez un băiețel de 2 ani și 8 luni, cu toate că nu scap de întrebarea dacă îi dau să sugă până în armată. Îl alăptez în continuare cu mare drag și plăcere din partea Mândurura. Ce frumos, Elisa, mă bucur foarte mult. Nu cred că o să alăptez chiar până în armată, dar eu te încurajez să alăptezi cât mai mult pentru că nu faci rău. Atât timp cât tu și bebelușul vostru vă simțiți bine și vă doriți în continuare să alăptați, el să fie alăptat și tu să alăptezi, atunci nu faceți deloc un lucru greșit. Cristina îmi spune că fetița are 3 ani și aproape 5 luni și de asemenea care are probleme probabil cu demineralizarea dinților. Da, să știți că mă repet încă o dată, dacă primiți aceste sfaturi că alăptarea interferă cu demineralizarea dințișorilor și că trebuie întrerupte, să știți că nu e un sfat bun. Și din contră, dacă voi continuați alăptarea, ajutați și întăriți sănătatea dințișorilor bebelușilor. Poate că ar trebui să ceri altă părere al altui medic stomatolog, Cristina. Ok, hai că încerc aici să văd dacă pot să mai văd aici întrebările, că pe telefon sigur că nu reușesc, pentru că v-am spus că mi se blochează din anumite motive. Bun. Ok, da, nu pot să le vizualizez nici de pe calculator, nu-i nimic. O să le notez pe toate, ca de fiecare dată. O să mi le notez toate întrebările ce mi-au rămas și vă promit că data viitoare vă răspund cu mare drag la ele. Am pregătit deja, m-am gândit deja la o următoare temă pentru următoarea sesiune despre alăptare și cred că cea mai potrivită ar fi despre miturile în alăptare, pentru că, dragilor, sunt atâtea mituri în alăptare încât consider că e necesar să le demontăm pe toate și să facem un pic de lumină în acest domeniu atât de fabulos și de impresionant și de important al alăptării. Și atunci, data viitoare, o să vă aștept cu un nou live despre cele mai frecvente și cele mai nocive mituri în alăptare. Ce să vă urez? Vă urez și vă transmit gândurile mele cele mai bune. Mă bucur că ați fost alături de mine în seara asta și că m-ați urmărit.
Și aștept să revin și să fiu iarăși alături de voi. O să vă anunț cât de curând când va fi acest moment. Să aveți o seară minunată!